Ceapa albă are atât foile uscate cât și pulpa de culoare albă, pe când ceapa galbenă doar foile au această culoare. Ceapa galbenă este una dintre cele mai versatile legume și este probabil să avem cu toții un săculeț în cămară. Aroma și tăria ei sunt mult mai intense decât cele ale cepei albe. Totuși, în timpul procesului de gătire se mai domolește, devenind puțin dulce. Ceapa albă are un gust mai blând decât ceapa galbenă și atunci când este folosită crudă, este mult mai dulce. Ceapa albă este potrivită în salate, sosuri și sandvișuri. O altă diferență între cele două tipuri de ceapă ține de preț și disponibilitate. În timp ce veți găsi ceapă galbenă în orice magazin sau piață la prețuri rezonabile, ceapa albă se găsește mai rar și este puțin mai scumpă. Cele două soiuri de ceapă se aseamănă destul de mult în ceea ce privește dimensiunea, forma, dar și felul în care sunt alcătuite din două straturi, unul uscat și unul umed. Mirosul specific de ceapă îl au amândouă, doar că diferă intensitatea. La ambele, cu cât ceapa este mai bătrână, cu atât va fi mai puternic. Ceapa albă se poate folosi în orice preparat în care este nevoie de ea crudă, pe grătar sau trasă la tigaie. Se potrivește foarte bine în salată de legume, în salată de cartofi, de vinete sau de paste. Totuși, trebuie să luați în considerare că ceapa albă nu se păstrează la fel de bine și mult timp precum ceapa galbenă.